acoperit de frunze veșteți pe o stâncă zace Pan. E orb și e bătrân. Ploapele-i sunt cremene, zadarnic cearca mai clipi, căci ochii s-au închis ca melcii peste iarnă. Stropi calzi de rouă cad pe buze. 1, 2, 3. Natura își adapă zeul. Pan, îl văd cum își întinde mâna, prinde un ram și pipăie cu mângâieri ușoare mugurii. Un miel se apropie printre tufișuri. Orbul îl aude și zâmbește, căci n-are Pan mai mare bucurie decât de-a prinde în palme încetişor căpșorul mieilor și de-a le căuta cornițele sub năsturei moi de lână. Tăcere. În jurul peșterile cască somnoroase și se mută acum și lui căscatul. Se întinde și își zice: picurii de rouă mari și calzi, cornițele mijesc, iar mugurii sunt plini. Să fie primăvară.